Banatul. Munții din Banat își scaldă frunțele în val de soare, iar pădurile bătrâne zgesc cetăți de răcoare. Izvoarele își poartă dorul pântre pietre n-îmblânzice și se duc la vale, șopcind doine n-auzice. Norilor, șiviți cu șipca șasului de dimineață, soarele le țesă țoale din pânză de aburi creață. Vântul îi poartă departe până la margine de șeruri și le pune jene negre sau în alte multe feluri. Dumnezeu, rânduind lumea, a împupit și mai mult locul, sfințându-l cu oameni harniși și iubesc cântul și jocul. Cântând munții și pădurea și izvoare în fum de stele, ori născut cu bucurie hărnișia printre ele. Nu-i spărie deloc lucru, cu credință îi trec puncea, poate de-aia să auge că tot Banatul îi fruncea.